Bună ziua, bun, astăzi ne jucăm PNN, al doilea episod. N-am mai postat pentru că n-am avut chef. Mi-am adus acum calculatorul în camera de care v-am spus că e gata și efectiv n-am birou. N-am deloc birou. Vă arăt acum pe ecran o poză cu setup-ul meu. Stau efectiv pe jos în acest moment. Dar în orice caz ne apucăm. Select episode. Deci da, episodul 4, start. Sau backstage again, cancel. Next. Păi nu știu care trebuie făcut atunci. Start. Aparent trebuie să facem backstage again, încă o dată. Muzica trebuie să o dăm jos de tot. Gen, cât timp suntem aici în backstage, nu putem să o ascultăm. De ce? Pentru că e cu copyright. Deci, da. Deschide-te. Bun. Dodge. Ok, deci... Bă, și... Alea că e fain. Hop, hop. Aici. Crawl. Wow. Deci acum venim aici jos. N-am aici sus n-am internet, deci să mă scuzați dacă n-auzi. N-am deloc internet aici, n-am cablu din ăla de Ethernet, se zice. Și din păcate trebuie să îmi pun, dacă e să postez, trebuie să-mi pun de la telefon cu conectare USB. Nu am. Gata. Bun. No, hai. Da, și acolo e Ben sau noi suntem Ed. Ed, ăla e Ed. Nu. Și acum vom muri. Dar n-am luat toate cutiile. În orice caz. Level complet. Și acum putem să începem Everybody Loves Clowns. Da, aici să... Acum putem pune muzica. Înapoi. Continue. Doar că încă nu ne avem... Ba da. Încă nu avem corpul nostru. Hop. Nu știu, ce sunt conservele astea? Asta e beciul întregului show. Oh my god. Da, deci ăsta e clovnul și trebuie să-l batem acum. Bun, dacă facem un extraordinar. Nici n-am intrat în arenă și am murit. Bun. Hop, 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 hop. Ok, încă o dată. Hai. Trebuie să ajungem acolo la scări. Nu. Ok. Dar să dau mai încet la căști că mor. Gata. Și acum ne putem auzi mai bine. Hop. Hai. Hai. Să sărim aici. Gata. Luăm astea. Și acum cât timp nu e... Acum!
Of. Bă, dar ce aș vrea să pot să înjur? Gata, măcar am ajuns la aici. Of. Gata. Bun, gata, gata. Bun. Acum nu ne mai poate atinge. Suntem în siguranță. Unde e un din ăla? Da. Avem acolo din ăla care ne trebuie. Bun, stați. Sărim. Oh my god. Și sărim. Bă, deci am avut acum oportunitatea asta și am irosit-o. Stați că mă poziționez, că acum v-am spus, stau pe jos, deci trebuie să fiu într-o poziție mai bună. Ok. Ok, hop, sus, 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 sus. Sus, deci da, efectiv joc mult mai bine acum în poziția asta. Op. Bă, dar nu... Of, dar ne-a aruncat. Deci da, dacă jucăm un pic mai atenți. Hai, uite-l, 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 uite-l. Ok. Sunt. Bă, dar nu-mi place că mă tot ia pe palmă. Ok. Extra. Amazing. Să zic acum. Stați un pic să dau mai încet, că e chiar mult prea tare. Pic așa, gata. Back. Continue. Da, acum e mult mai bine. Hop. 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 Ok. Așteptăm. 1, 2, 3 și. Nu! Ok, bun. Bun, acum. Să fie bine. Hop. Bun. Hop, așa. Și acum să ne punem înăuntru. Bun. Și ne aruncăm. Bum. Da, l-am nimerit o dată, mai trebuie să-l nimerim de 2 ori. Acum e mult mai agresiv. Hai. Fugim. Oh, a devenit și din pe cealaltă parte acum. Hai. Îmi place că o să mă ridic și o să pună palma acolo. Hop. Dar asta e că venea din cealaltă parte înainte. Dar n-am făcut eu bine. Stați. Și gata. Și acum schimbă de părțile. Up. În ce parte să luăm? Hai, în partea asta. Hai. Up. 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 Ok. Up. Up. Încă o dată. Up.
Da, dar nu mă lasă. A, gata. Bun, bun, bun. Și acum, încă o dată. Pam! Gata, am reușit. Acum mai facem o dată și l-am omorât. Zoom, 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 zoom. Bum, acum trebuie să facem speedrun. Repede. Dar nu-mi place că ne omoară, gen. Ne omorâm. Îi luăm și noi din puncte, dar apoi trebuie să ne urcăm de înapoi. Bă, dar face din spate. Hop! Am crezut că pot să-i dau timing. Hai, hai, hai. Hai, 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 hai. Hai, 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 hai. Hai, hai, hai. No. Ok, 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 ok. Hai, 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 hai. 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Și acum, up. Bă, da, o face... Stați cum e... Că e o muscă în fața mea. Bun, am ajuns aici. Up. Aici suntem în siguranță. Nu ne poate atinge. Pot să... Pot să... Nu pot. Hop. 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 Bă! Bun. Aici suntem în siguranță. Mai trebuie să-l prind ăsta, tunul ăsta și gata. Hai, hai, hai. Ok, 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 ok. Așa, așa. Și acum... Și acum... Gata, l-am făcut. Ba, nu! Nu te cred. No, ne putem ridica? Deci mai trebuie să facem încă o dată tot ce am făcut până acum. Perfect. Hai. Hai, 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 hai. Hai, up. Up. Bă, stai că mi s-a făcut camera. Nu știu ce am avut. Nu. Da, acum. Dar nu-mi place că ne-am lăsat pe ne-am culcat pe ureche, să zic așa. Și acum am pierdut șansa. Puteam să-l batem atunci. No. Dar vreau să-mi iau și o cameră off. Un webcam ceva. Că am unul, doar că mă inversează. Și mă face să par mult mai urât. Deci nu-mi place. Nu, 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 nu. Nu. Off. Hai, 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 hai. Bun, bun, bun. Gata. Hai, hai, nu. Bă, bun, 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 bun. Hai. Așa. Și gata. Acum mai trebuie să... Bă, dar nu-mi place că s-o reversat înapoi astea. Ok. Hai. Hai. Op. Op. Bun, acum de data asta ne asigurăm. O să fie mai greu, dar... Gata, l-am făcut, l-am... Of, ce aș vrea să înjur, să pot înjura, dar nu pot. Extraordinar. Așa. Și acum candy sausage taste the sweet meat. Ok.
Bă, putem să ne aruncăm... Nu putem. Of. Level complete. Mai avem și astea, doar că astea cred că o să le facem în episodul următor. Acum, episodul ăsta a fost făcut așa mai scurt, așa, să pot posta ceva. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și ne auzim data viitoare. Pa, pa!